Dăm cu telefonul, Alin. Hai, dă-i. Zic cu la față, așa pe. Pentru Iulian Craiu, asta e prima. A doua pentru Victor Micula. A treia pentru Floricica Dansatoarea. Pentru cine mai era, bă? Pentru Făcăleața. Pentru Iulian Craiu, încă o dată și cabanele lui. Iau cabanele în pula! Da, două TikTok-uri, am arăt acum. Pentru nu e. Pentru cine s-a mai certat, mă? Cu cine s-a mai certat? Pentru Floricica am dat? Pentru Tunetozauri. Pentru Tunetozauri. 5 la rând pentru Tunetozauri. Băi, să ghețoate să moară familia. Dă-i în capul familiei slobosul meu. Tunetozauri. Pentru... Încă o dată pentru Tunetozauri. Încă o dată pentru... Nu mai da așa tare! Pentru Sibel! Pentru Cristi Englezu! Așa. Care băga pe Linta, care ți-a băgat din cingură, Ferrari! Da, asta are... Așa. Mai am. Să moare mântă, de nu... Ce? Stați să vedem ce dușmani mai sunt! Pentru... Cu cine te mai certat? Pentru Cristi Englezu, 3 ouă aici. Te rog, pentru Cristi Englezu. Cristi Englezu. Cristi Englezu. Așa. Cine mai era, mă? Pentru Micula, când l-a înjurat pe Micula! El l-a înjurat pe Micula! Da, gata, mă, că ați zis ouă, gata, Ferrari, gata, cu toate ouăle din casă. Un carton. Astea două faci un carton. Care e un carton? Că-s mai multe. Păi, dă-te un carton. Bă, un carton, nu, gata, ajunge. Un carton de are 10 ouă. Carton are 32, da. 30, aici sunt 10 cu ajunge. 10 cu 10, 20, mai trebuie să mai aduc 10 de mașină. Mașinile, bă! Dă-i mașinile, dracu să fie. Asta e valoarea ta pe TikTok, bă, gunoiule. Asta